Bună, amiduțelor! Pentru că mai este puțin și se apropie Paștele, am vrut să vopsesc niște ouă astăzi, dar nu cu vopsea specială pentru ouă, ci folosind hârtie creponată. Folosind și ojă de mai multe culori și, bineînțeles, înainte să le vopsesc ouăle, le-am fiert, le-am pus în apă și le-am fiert. Eu nu am avut decât două maro, culoarea aceasta. Poate voi acasă aveți și ouă cu coajă albă, eu am găsit numai așa și de aceea culorile nu se vor vedea foarte bine, probabil, dar o să mă distrez foarte tare vopsind ouă cu hârtie creponată și folosind ojă. În primul rând, o să-mi pun aceste mănuși. Eu o să folosesc mănuși pentru că hârtia aceasta creponată pe care o să o folosesc pătează destul de tare. Și se ia destul de greu de pe degete această culoare. Și în general culorile de pe hârtiile creponate. Atunci când le muiem în apă sau în oțet, cum vom face noi astăzi. Am aici mai multă hârtie creponată, în care o să înfășor un ou pe care deja l-am fiert. Oul este deja fiert, eu trebuie doar să înfășor oul în hârtie creponată. Îl înfășor bine, bine, bine. Să fie hârtie peste tot. Apoi rup această bucățică. Bun. Am aici apă călduță, iar aici, în acest pahar, am niște oțet. Voi turna oțetul în apa caldă și o să moi oul în apa cu oțet. Să aduc farfuria mai aproape. Să vedeți cum stă oul nostru în culoare. Îl scoatem de aici cu grijă. Și îl vom mai lăsa așa. Îl vom mai lăsa în hârtia aceasta creponată, colorată, mai mult timp, până ce se usucă hârtia pe el. Luăm și acest ou și mai facem încă o dată urmând același procedeu. Luăm oul, dăm deoparte oțetul, că nu mai avem nevoie de el. Înfășurăm bine, bine, bine oul în hârtie creponată. Și pe o parte și pe cealaltă. După care îl înmuiem din nou. Avem grijă să nu scăpăm oul, dar totuși nu îl strângem foarte tare. Eu îl strâng foarte încet acum, ca să nu-l spargem. Îl băgăm în cănuța cu apă cu oțet. Îl ținem, numărăm până la 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 și scoatem oul cu grijă din această cănuță. Mai stoarcem puțin, dar nu foarte tare. Cu mare grijă să stoarcem
apa de pe hârtie și oțetul și lăsăm deoparte până când acesta se mai usucă. Le voi lăsa acum să se usuce și mai târziu, cam în 10-15 minute, voi desface oușoarele. Voi puteți folosi orice altă culoare aveți pe acasă. De preferat culori închise, adică să nu fie galben, mai ales dacă folosiți ouă care nu sunt albe, cum am folosit eu. Un albastru închis, un roșu închis la culoare. Ia să vedem dacă și-a schimbat culoarea oul nostru sau încă nu. Pentru a vopsi ouăle cu ojă, voi folosi niște mănuși ca să nu mă murdăresc. Pentru că este foarte greu de scos oja de pe piele. Hai să vedem, o să încercăm. Avem aici un castron cu apă, două pe care le-am fiert și niște ojă. Oja albastră. Chiar sunt curioasă ce va ieși. Ceva ojă roșie. Puțin ojă cu niște sclipici. Puțină ojă albă. Hai să vedem acum ce o să iasă. Luăm un ou și îl băgăm pur și simplu în apă. Cam așa o să arate oul nostru.
Ia uitați, așa arată ouăle după ce le-am vopsit. Am folosit și hârtie creponată albastră și o ojă albă cu care am făcut niște punctulețe ca să fie mai interesante. Pe acest ou l-am făcut numai cu ojă, l-am vopsit numai cu ojă, iar acestea sunt vopsite cu hârtia creponată. Vă urez Paște fericit și să ne vedem sănătoși cu bine în curând! Vă pup!